Ne știm de mult timp când firma se numea altfel. Se numea Zamfirescu Racoții Predoiu. Și asta înseamnă 25 de ani, poate. Sunt 25 de ani de expediție. Nu e o aventură în parc, nu este o plimbare în parc, nu este o expediție cu oameni profesioniști bine pregătiți care s-au cățărat pe un munte de profesionalism. Am lucrat tot timpul, am lucrat constant pe proiecte foarte complexe, pe finanțări, pe operațiuni de corporate, multe dintre ele în premieră în România. Mi-aduc aminte că am făcut o fuziune între două companii listate la Bursa de Valori din București și a fost prima fuziune între două companii listate, acum 15 ani, cred. Pe litigiile n-au fost foarte multe, din fericire. Ne-au apărat pozițiile cu brio în negocierile cu diversi parteneri externi, fie că erau parteneri comerciali, fie că erau parteneri financiari, care la rândul lor aveau și ei echipe redutabile de avocați. Faptul că încă lucrăm și sper că vom mai lucra încă foarte mult timp, arată că am fost tot timpul satisfăcuți de calitatea serviciilor. Să vorbim un pic despre oameni, pentru că prestează niște servicii, iar serviciile înseamnă în primul rând calitatea oamenilor, calitatea avocaților. Călin Zamfirescu, un maestru al litigiilor, al baroului, foarte bine pregătit profesional, ne-a câștigat procesele, am fost foarte mulțumiți, dar m-a fascinat întotdeauna cu această combinație de artă și meserie. Ioan Aracoț este cel mai bun avocat de corporate aș spune, din România. N-am absolut nicio ezitare când spun asta. De departe este cel mai bun avocat de corporate. Am să menționez aici câteva chestiuni foarte, foarte importante în meseria de corporate lawyer. În primul rând că pentru ea secretul profesional este beyond, este mai mult decât o valoare, mai mult decât un principiu. Ioan Aracoț se caracterizează printr-o discreție și un profesionalism în ceea ce privește păstrarea secretului comercial, păstrarea și respectarea privilegiului avocat-client. Asta mi-a dat un mare confort și nouă ca organizație și mie personal, să ai un avocat care înțelege și care are o grijă permanentă să respecti regulile de corporate governance, regulile pieței de capital, regulile activității comerciale, este fabulos. Echipa pe care o are e foarte bună de asemenea. Nu există performanță dacă n-ai echipă. Singur poți să faci până la un punct, dar cu echipă poți să faci miracole. Poți să faci lucruri nebănuite, lucruri la care nici măcar tu nu te gândești. Este o firmă mare, este o firmă cu resurse, nu poți să faci avocatură la acest nivel de excelență fără să ai oameni foarte bine pregătiți, fără să ai proceduri și structuri foarte bine puse la punct în interiorul firmei și fără să fie o firmă mare. Alro este una dintre cele mai mari companii din România și este listată la Bursa din București și are peste 80% exporturi, deci implicit poate ne confruntăm în general cu spețe, cu elemente de extraneitate, cu parteneri străini și așa mai departe. E clar că avem nevoie de o firmă de avocați care să aibă principii și care să aibă valori. În momentul în care aceste principii și aceste valori reprezintă sistemul tău de viață și trăiești pe baza lor, e o diferență foarte mare între a le practica și a le trăi. Și eu cred că toți avocații și toți membrii firmei Zamfirescu Racoții, Vasile și Partners trăiesc după principii și valori. Și asta mie mi-a dat întotdeauna un nivel foarte, foarte mare de confort. Dar avocații trebuie iubiți pentru că te învață ce să faci și te învață și ce să nu faci. Și câteodată sfatul de a nu face ceva e mult mai prețios decât sfatul de a face ceva. Că e un moment aniversar.
pentru Ioana, pentru Călin, pentru Cosmin și pentru toți oamenii din firmă și probabil cumva în fundal și pentru Cătălin, care a fost unul din fondatorii acestei firme. Le urez la mulți ani celor de la firma Zamfirescu, Racoții, Vasile & Partners. Sunt firme de avocatură în lume, în societăți care n-au trecut prin atâtea transformări ca ale noastre, care au sute de ani. Eu aș vrea să mă invite la aniversare la 150 de ani. Și îmi doresc foarte mult acest lucru. Încă o dată la mulți ani și să-și păstreze principiile și valorile ca și până acum.